Stop! Nu dați scroll la acest videoclip, pentru că am un anunț pentru toți abonații, bine, pentru ce 4 abonați pentru care i-am, da. În fine, nu contează, vreau să vă anunț că la ultimul videoclip, bine, nu chiar ultimul videoclip, dar la un videoclip cu cu o fel de logică, cu ghilimele, cu calculator, se pare că mă mir cum am strâns foarte multe vizionări în câteva ore. Adică l-am trimis ieri seară și s-au făcut foarte multe vizualizări, 300-500 și ceva. Și da, după ce am văzut vizualizările am rămas blocat de abonații deloc și m-am supărat și da, am zis că la vizualizări dacă s-au făcut și abonații, că atunci nu m-am uitat la abonați, am zis bine, nu mă uit la abonați, mă uit la vizualizări și am zis hai să facem un giveaway. După ce m-am uitat la abonați, n-au crescut deloc și am zis nu mai fac giveaway până nu stric abonați. Deci asta vreau să vă zic, că aș vrea să fac un giveaway, adică să fac un concurs doar pentru 50 de abonați când voi împlini pe canalul meu de YouTube. Deci aștept abonații, canalul GameStage, da, GameStage așa cheamă, n-am ce să zic. Și haideți să, acum că puteți să dați scroll la, dacă vreți să mai vedeți, lăsați videoclipul așa.